și adaptând-o ritmării moderne, așa cum spunea și Lucian Alexiu, la fiecare 10 ani se schimbă această expresivitate și nuanță poetică. Avem de-a face, deci, cu o plurivalență și o deschidere spre interculturalitate. Aș remarca, de asemenea, această cantabilitate și limpezime a versului. Cum spunea și domnul Dorin Murariu, nu sunt deloc expresivități sinuoase, nici treceri spre metafore sofisticate, dar lucrurile profunde, umane, raportul cu existența, cu întrebările acestea sunt spuse atât de simplu și limpede încât probabil trebuie să le aibă foarte clar domnia sa în minte și simțire, ca apoi să le treacă într-o cizelare, i-aș spune, știți cum se cizelează foarte fin sticla, ca să nu spun diamantul, cu greu. Ei bine, și cuvântul își are tăișurile sale. Dacă nu știi să îl folosești în tocmai, sigur că riști să mergi spre o altă nuanțare, spre o altă semnificație. Tangențele acestea dintre nuanțele pe care cuvintele le pot da sunt bine, bine redate și chiar e de remarcat acest echilibru între claritatea exprimării și profunzimea problematicii pe care o pune în atenție. Și de aici decurge, cred, foarte simplu și firesc, raportul cu timpul. Dovadă că în subtextul acestui titlu, de fapt, este raportul acut, problematizant cu timpul. Timpul este prezentat însă și în acest volum într-o formulă, o manieră personală foarte modernă. Nu e deloc o tânguire, timpul nu îl domină și chiar dacă îl domină pe autor ca ființă umană, noi nu simțim această supunere absolut deloc, dar curios că nu este nicio înfruntare a timpului. Dimpotrivă, este așa o insinuantă rezistență în fața trecerii vremii, făcută cu foarte multă eleganță și foarte multă subtilitate, în esență, într-o formulă modernă. Nu cade deloc nici în romanțiozitate, nici în tonuri lacrimogene, nici în tonuri sumbre, nici în tonuri, să le spunem, de răgașă, așa, de luptă. Este o modalitate proprie prin care acceptă această relație cu timpul. Și ce aș mai vrea să spun, ca cititor, recunosc, această inventivitate poetică, în aș alege titlurile, are titluri excepționale. Mi se pare grozav Scarabeul Imperial și Anonymous Magnus și, desigur, și titlul de față. Asta presupune o anume putere de a sintetiza capacitatea cuvântului în sine, a cuvântului utilizat de noi toți. Presupune o putere de a dezghioca învelișurile cuvântului. Numai poetul poate să facă asta, numai scriitorul, numai omul care simte greutatea cuvântului. Folosim în fiecare zi, aproape fiecare dintre noi, aceleași cuvinte. Și totuși, acestea, trecute în pagină și expresivitate poetică în cazul de față, capătă o altă greutate. Se ajunge la un anume miez pe care poate nici nu-l bănuim. Tocmai prin această capacitate de a îmbina și a ritma înțelesul și cuvinte într-o formulă proprie. Asta nu înseamnă decât talent. Înseamnă și perseverență, desigur, atâția ani înseamnă experiență, dar în primul rând talent. Este o poezie plină de
rafinament, spunea Lucian Alexiu, subscriu întru totul, pentru că cuvântul, într-adevăr, este prezentat în accente speciale. Și, dacă mi-e permis, încă o ultimă frază, e o poezie cu o expresivitate vocală, aș spune. Ce înseamnă asta? Există poeme care sunt mai bine percepute dacă sunt citite, lecturate. Și aici avem de-a face cu o poezie cu expresivitate vocală. Există o poezie modernă, poezia postmodernă, și chiar eu recunosc la mine, e cazul meu, poezie care o percepi mai bine dacă o citești. Dacă intri într-o relație mentală cu planurile din poemul respectiv. Aici, dimpotrivă, este o deschidere, de aceea am spus expresivitate vocală, în sensul că o poți auzi, o poți asculta, poți fi încântat și o poți și înțelege și te poți declara în final, da, sunt mai bogat, am înțeles, încă o variantă a relației mele cu lumea. Pentru că realitatea este, în poezia domnului Popin, într-o transfigurare afectivă, personală. Fiecare avem un areal afectiv. La domnia sa este acel ce care s-ar putea numi notă de specificitate. Îi doresc în continuare multe alte volume în acest pluralism lingvistic în care se exprimă și să avem prilejul să ne